Noi umblăm să colindăm măruț Măruț mărgăritar, pe mărgăritar. la curs de boieri mari, da boierii nu-s acasă, măruț mărgăritar, da boierii nu-s acasă, că au plecat la vânătoare, măruț mărgăritar, să vâneze căprioare. Căprioare nor aflat, măruț mărgăritar, numai un pui de iepuraș, ținse pușca să-l împuște, măruț mărgăritar. Și săgeata să-l săgete, hop, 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 nu mă țin tire, măruț mărgăritar, că eu nu-s ce parafire, că-s Ionul Santionul, măruț mărgăritar, nanașul lui Dumnezeu, și m-o blestemat mai ca măruț mărgăritar, să fiu fiara de pădure 9 ani și 9 luni, măruț mărgăritar și pe atâta săptămâni. Dacă acelea plinile oi, măruț mărgăritar, jos la țară însă voi, biserici deschide mioi, măruț mărgăritar, slujbe mândre face voi, să fii gazdă sănătoasă, măruț mărgăritar, că ai primit colinda noastră și la anul când venim, măruț mărgăritar, mai bogat să vă găsim, măruț mărgăritar.